Bună ziua! Astăzi vom face o rețetă foarte simplă, o plăcintă grecească, bugața, pe care, bineînțeles, eu am transformat-o într-o variantă de post vegană. Este o plăcintă recomandată persoanelor vegane, vegetariene și celor care țin post, dar nu numai. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei în descriere și le voi aminti și în acest video. Pentru început vom pune în 500 de ml de lapte vegetal zeama de la jumătate de lămâie dacă este o lămâie mare sau de la o lămâie întreagă dacă lămâia este mai mică. Eu am folosit un lapte de soia, dar puteți folosi oricare alt lapte vegetal aveți. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere câteva rețete de lapte vegetal făcut în casă. Vom pune acest lapte într-un vas de preferință antiaderent sau cu fundul mai gros. Vom pune pe foc mediu. Vom adăuga puțină sare, un îndulcitor la alegere și după gust. Eu am pus 10 grame de pudră de stevia și 100 de grame de griș și vom amesteca foarte bine ca această compoziție să nu aibă cocoloașe și vom fierbe pe foc mic spre mediu. Vom amesteca constant, mai ales din momentul în care laptele începe să fiarbă și să se îngroașe și compoziția începe să se îngroașe și vom adăuga și 100 de grame de cremă de cocos, partea tare. Deci vom pune o conservă de cremă de cocos la frigider și vom colecta 100 de grame din partea tare de deasupra. Vom amesteca foarte bine această compoziție și o vom lăsa să fiarbă până se desprinde de pe vas și se mai îngroașe și arată așa. Vom stinge focul, vom acoperi ca să nu facă crustă și apoi vom preîncălzi cuptorul la 170 de grade Celsius. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Vom pregăti un vas pentru cuptor. Eu am un vas termorezistent cu dimensiunea de 25 pe 16 cm, dar puteți folosi chiar și o tavă mare de aragaz, nu este nicio problemă. Vom pune o hârtie de copt. Eu am pus această hârtie ca la sfârșit să pot să întorc plăcinta pe partea cealaltă. Am uns o foaie de plăcintă. Vom folosi 100 de ml de unt topit vegan sau ulei de cocos topit sau oricare alt ulei vegetal. De preferință este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Și vom folosi 7-8 foi de plăcintă, deci aproximativ 250 de grame de foi de plăcintă. Foile pot fi cumpărate sau pot fi făcute în casă. Vom pune pentru început 4 foi de plăcintă, una peste cealaltă, stropite cu ulei. Nu este nevoie să le ungem, ci doar să le stropim cu ulei. După ce vom termina de pus 4 foi de plăcintă, le vom așeza, bineînțeles, în tavă și vom stropi cu puțină apă dacă vedem că foile se usucă. Pentru a le manevra mai ușor, putem să le stropim cu puțină apă, pentru că ele știm că se usucă în timp ce le facem. Recomandarea mea este să le desfaceți doar în momentul în care pregătiți plăcinta, să nu le desfaceți mai înainte pentru că se usucă foarte repede. Și apoi vom pune o foaie, o vom stropi cu ulei, o vom împături în patru și o vom pune în mijlocul tăvii, o vom pune în interior, în centru și vom proceda așa și cu o a doua foaie. La fel o vom stropi, o vom împături în patru și o vom pune în mijloc, iar apoi la fel vom stropi cu ulei și vom turna această compoziție de lapte cu griș. Această compoziție pe care am făcut-o anterior. Iar apoi la fel vom, după ce bineînțeles vom aplatiza această compoziție să fie egală, la fel vom stropi o foaie de plăcintă, o vom împături în patru și o vom pune peste această cremă.
Deci o vom pune în tavă peste cremă și apoi, dacă dorim, putem să mai punem încă o foaie, dacă nu, nu. Și vom împături așa cum se vede. Vom împături capetele rămase în afară, capetele de plăcintă, le vom împături, vom stropi la fel cu ulei, vom unge cu ulei la sfârșit după ce vom termina de împăturit plăcinta și vom stropi chiar și cu puțină apă, dar asta înainte de a băga plăcinta în cuptor. Acum eu am scos plăcinta cu ajutorul hârtiei de copt, am scos-o din tavă, am uns tava cu ulei și apoi am așezat această plăcintă pe un fund, am pus vasul peste plăcintă și am întors plăcinta cu ajutorul acestui fund de lemn, pentru că am dorit să fie în tavă, să fie cu partea, nu cu partea pliată în sus, ci cu partea cealaltă, ca să arate și frumos. Și apoi vom unge plăcinta cu ulei și o vom stropi cu puțină apă și vom introduce tava în cuptorul preîncălzit. Vom pune grătarul la răgazului doar în momentul în care punem tava în cuptor, dacă avem un vas din acesta termorezistent, ca să prevenim spargerea acestui vas. Și vom ține plăcinta în cuptor pentru 30-35 de minute, acum depinde de cuptor, dar se vede când această plăcintă este rumenă, atunci o scoatem din cuptor. O să vedem că este foarte crocantă. Deci când o atingem, deja se aude că este foarte crocantă. O vom lăsa să se răcească, acoperită cu un prosop și apoi, când se răcește, putem să o pudrăm cu o pudră de stevia sau, dacă dorim, chiar cu un zahăr brun măcinat și cu o pudră de scorțișoară. Iar apoi o putem servi. Recomandarea mea este să o tăiați rece, pentru că atunci se taie foarte bine, feliile vor arăta foarte bine și plăcinta, zic eu, este mai bună când este rece decât atunci când este caldă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!